Dragii mei, începem un nou joc la Neața. Jocul de astăzi se numește Mickey. Box pong. Nici nu știu dacă... Dar de ce nu ping box? Ping box? Bravo! Mult mai bine te-ai gândit. Jucăm cu blondele și bruneții din viețile noastre. Mă rog, mai mult sau mai puțin. Și continuăm campania, adoptă un prezentator. E veche asta cu blondele. Știi și tu altceva. Blondele. Ping box. Bun, adoptă un prezentator la Neața. Hai să vedem... Ei, cu noi. Dacă va câștiga echipa Evelin Răzvan, Răzvan va fi dat pentru adopție. Opa! Cui? Perfect. Unei case care îl poate primi cu apucăturile și tabieturile lui. Mă, Răzvan, te știam, băiat. Băiat, ce? Trebuie să aveți temperatură constantă în casă. Da. Nu ocupă mult loc, asta e important de știut. Dar dacă strânge toate sacourile, trebuie să aveți o cameră numai pentru asta. De partea cealaltă, ajutat de Roxana să fie adoptat, Florin Riste. Da. Nu are multe calități, ajută. Dar nici defecte, dragii mei. Dar nici nu ocupă spațiu. Plus că nu te plictisești cu el niciodată. Când îl gâdi, el cântă. Apropo, racii sunt protejați în Ungaria, de-aia i-a oprit la vamă pe aia. În Ungaria? Da, specie protejată. Deci cum îi protejează în Ungaria și noi îi vin... în Ungaria și îi duce acolo. S-a studiat. Bun. Vom juca cu mici diferite. Atenție, regulile sunt simple, cele de tenis de masă. Da. Știm cu toții că jucătorii de tenis de masă nu suportă să-i spunem ping-pong, deși în alte limbi chiar așa îi se spune. Vor servi oameni din dreapta mea și începem cu minge clasică de tenis de masă. Servești. Știi regulile? Adică... Trebuie să dai peste fileu. Nimic. Da, sunt eu aici. Ce n-ai nimic. Am învățat-o golf pe Loredana, nu pot eu să învăț. Asta mi-a trebuit și mic. Ce s-a întâmplat? Ai învățat-o golf pe Loredana? Start! Nu gol, golf. Golf? Știți că dați alternativ. O dată unul, o dată celălalt. Nu știm, dar observăm. Cu ce apucați. Hai să vedem dacă merge cu mingea de tenis de masă mai întâi. Aproape bine, aproape, aproape nu, bine, unde credere. Mergem tot pe mingea de tenis de masă. Din prostia mea am câștigat tic. Nimic. Poți da cu orice parte a mânușii. A fost atac ăsta. Mergem cu o minge și era să continuăm cu altul. Da, dar ea, adică, știa exact unde unul egal. Asta nu este mingea antistres, este simbolul Omicron. Omicron. Așa arată Omicronul. Are vă rog să serviți. Este 1-1 până acum. Jucăm cu Omicronul. Hoppa! Dei. Bravo, mă salvez tot timpul. Lasă-o. Foarte bine. Bravo. 2-1 pentru de să ținem cât mai mult pe masă. Da. Hai să ținem cât mai mult în joc. Dar mie îmi place să mă joc, mă, să îi dau prin toate. Oh, să îi dau prin toate ușor, Roxana. Ți-a venit forța în brațe. Ți-a venit forța. Moldovean care mâna grea, zut. Lasă-o. Ideea e să o ții cât păi mai te iei de mine, da, că n-am ținut-o pe masă și tu ce faci? Cum? Păi te iei de mine că n-o țin pe masă și tu ce faci? S-a de grânsit. Ce vrei să țin eu pe masă? Haideți să nu divagăm. Bă, depinde cum îți place acum, nu știu. Stai acolo, bă, Gregore, stai liniște acolo. Schimbăm mingea. Ia. Mergem la mingea de aproape fotbal, veți servi voi. Aproape fotbal. Păi are semne de fotbal. Servește mingea. E de volei. Te ajută. A, dai tu? Dai tu? Nu, dai tu, dar încet. Lasă-o. Că merge. Da, că am vrut să dau cu efect, ia. Continuați, Răzvan. Continuați. Cu ce? Foarte... Nici n-am mai văzut-o, adică... Mingea de basket, continuăm. E mult mai grea, atenție. Vezi că nu pare ea, dar... Să nu te pui. Da. Că nu se știe. 3-1 pentru Ristei, auzi. Ale, bravo! Bravo! În sfârșit, am iar! Dă-te, domnule, la o parte! Este 4-1 pentru Ristei. Dar care-i scopul acestui joc, Michi? Să o lălăi... Doamne-ar Dumnezeu mințile, ca să nu văd asta. Hai, care nu sare, vedeți că nu sare. Hai, apoi că nu sare. Hai. Foarte bine, foarte bine! Dă-i! Oh! Bine, yes! Evelin,
Cristina a fost surprinsă de această. Eu am niște dansuri din astea când dansez. Când avem? Când cinci. Au când dansez. Când câștig. La 6-1 se pierde setul. Cu tenis de când? Tenis cu P. Ce e bine, dacă ai mânuși din astea, poți să te bucuri. Vezi ce înseamnă să fii focusat? Focusat? Vezi ce înseamnă să fii focusat? Vă rog să serviți cu mingea de tenis de priviți club. Aici! Priviți aici! Băi, Mutulica, zacă-mă serios! Vezi că iei avertisment ca Djokovic. Da. 5-2 a servit foarte bine. Cu picioarele, nu? Da, da, n-ai dat cu picioarele, ai dat... Vom juca cu ultima minge, mingea unei fetițe de patru. Terminația picioarele. Terminația superioară picioarele. 5-2, atenție. Da, hai. Ce mă, că ăștia s-au luat în serios? Agrijă, agrijă! 5-3. Cu 5-3. Continuăm cu mingea unei fetițe de 4 ani, furată din pan de aurică. 5-3, păi iau, se apropie. Ce vă, dă-o de... Ăștia s-au luat în serios. Foarte bine! Foarte bine! Nemes, tu dai cu ambele mâini? Da, vreo problemă. Ok. Așa, bine, bine. Bine, bine. Foarte bine. Câștigat! Stop joc! Jocul s-a terminat cu scorul de... 6-3. Răzvan nu știe să piardă. Robert Tudor. Va trebui să luăm o scurtă pauză, dragii mei. Yes! Luăm o scurtă pauză și ne vedem imediat.